Salutare băieți, eu sunt Radu și astăzi ne jucăm Trucks of European 3. și este aici pe alături de Dar, l-ați auzit. Și hai să trebuie să ducem marfa. Asta să vedem câte tone ducem. Ducem 20 de tone și câți kilometri avem, nu știu. Nu știu, hai să mergem. Hai să mergem. Dacă nu știți pe unde trebuie să mergem, acolo în dreapta în colț avem un GPS. Și da, trebuie să lăsăm pe ăsta să ne depășească. Și azi ne aprinde faptul deja. Și câți kilometri am de mers? 291. Și vreau să depășim cât mai mulți oameni, mai ales pe ăla din față cu camionul. Și ăla din stânga, uitați-vă, oglinda stânga, nu poate să ne depășească. Dacă dăm la accelerația la maxim. Dăm ușor. Și acum mai dăm tare. Când se face drept, îi dăm tare. Așa trebuie să facem. Trebuie să-i dăm tare. Așa-i? Și dacă vă place, nu uitați să dați un like și un subscribe și un clopoțel. Și o să fac mai multe serii de jocuri. Minecraft, cu zombie, cu mașini, multe, cu tractoare. Deja am făcut un videoclip cu o mașină, am mus să zice car parking și să intrați pe canal să-l vedeți, să dați și voi un like și da, să dați și aici, vreau să strângem câte like-uri, 100 de like-uri și atâta. Vreau să ajungem și să nu le... Și cred că o să revin când o să ies de pe autostradă. Acum am ieșit de pe autostradă, acum continuăm drumul. Și o să dau. Să nu uitați să dați like. Acum am intrat aproape în sat, nu știu ce e asta, la care îți dau benzi și aici nu prea sunt mașini. Am vrut să fac un videoclip când am mers cu o barcă, dar am uitat să mai fac. Și trebuie să mergem tare ca să ajungem astăzi, nu mâine. Să ne ținem banda. Să nu facem accident. Și dacă vă place jocul, puteți să-l descărcați și de pe telefon. De pe orice, adică. Dacă îl descărcați de pe laptop, vă dă bani. Și puteți... Și cam foarte tare se aude camionul ăsta. Ce e asta aici? Trebuie să mergem cu banca? Hai de capul meu. Și cred că o să revin de când... Și cam așa arată camionul prin înăuntru. Și cred că o să revin de când o să merg cu barcă, când o să ajung direct la mal. Și revin. În sfârșit am ajuns și am vrut, și dacă vă place seria asta, scrieți dacă vreți să o joc. Și dacă vreți, scrieți ce camion vreți să-mi iau.
în comentarii. Și acum care să aibă mai multe voturi, o să iau pe acela. Și nu o să mai deschid o dată bara asta. Pe aici parcă mai fost. A mai fost, da. Și da. Na. Și o să apuce și darul de YouTube. O să facă și el niște serii. Spune-le tu, oameni, ce serii vrei să faci? Fotbal, mașini, bătaie de zombie. Toate. Și trebuie să vorbesc mai tare, că nu prea se aude. Nu să ajung o dată. Vreau să ajung astăzi, nu mâine. Mi lasă ce... Azi ne câți kilometri avem. Uai, de capul meu dau 191. Câți kilometri am avut? Câți? Nu mai ajung astăzi. Să știți. Să-mi spuneți dacă vreți. Dacă vreți să ne jucăm și alt joc, scrieți în comentarii. Că eu mă joc ce spuneți voi. Și vreau să adaugăm cât mai mulți like. Cât mai multe like-uri. Cât mai multe like-uri. Și trebuie să avem grijă să ne ținem banda, că mai înainte nu ne-am ținut, ați văzut. În oglindă. Și acolo e oglinda de dreapta, acolo la mijloc. Dacă n-ați știut. Hai să ne oprim un pic pe dreapta, să vedeți cum se aude. Stați un pic să ne băgăm în parcare. Nu este nicio parcare. Atunci hai să ne oprim aici. Băgăm avarii. Hai să băgăm avarii. Auzi cum se aude. Și da. Și vreau să ajungem o dată. Nu mai am chef. Că eu postez 2 videoclipuri pe zi. Și da. Abia aștept să ajung o dată acolo. Dacă vreți ne jucăm și joc cu animale, să scrieți în comentarii. Eu nu joc. Scrieți în comentarii câte serii să fac de jocul ăsta. Jocul ăsta cu camionul. Și foarte fain. Și ăsta e oraș, asta e țară din România, să știți. Dacă vreți să vă jucați. Și da, trebuie să ajungem o dată. Cred că o să revin când o să ajung la parcare. Am ajuns și am ajuns aici și trebuie să băgăm aici marfa. Trebuie să băgăm marfa. Salut! Hai să băgăm. Și am băgat. Cam atât, aici se încheie și episodul de astăzi. Dacă v-a plăcut, dați un like și ne revedem data viitoare. Pa, pa!